atenție, că și eu și tu, asta o zic mereu, și eu și tu murim la 75 de ani, ca să ne înțelegem. Deci între 70 și 75 de ani, indiferent de cum ne ducem viața, mă rog, nu chiar indiferent, dar pe acolo, deci tu poți să ai excese și aia și eu să n-am, pe acolo ne ducem. Că acolo se termină. Dar tu poți muri ținându-ți nepoții în brațe. Asta e diferența. Eu pot între muri... 50 și 70 de ani, cum arată viața ta? Da? Între 50 și 75. Deci ai avut o viață între 0 și 25, ai avut o viață între 25 și 50, pe care mulți o tratează prost, adică e plină de excese, de prostie, de neînvățare, și o ai pe asta de la 50 la 75 când plătești nota de plată pentru primii 50. Și nota aia cu ce vine, tată? Haideți să ne uităm pe stradă la toți oamenii trecuți de 50 de ani. Foarte mulți dintre ei nu mai au niciun fel de formă umană. Sunt niște blocuri așa, de nu-ți dai seama unde încep, unde să termină. Au toate bolile din lume, sunt clienții favoriți ai farmaciilor, da? De asta toate reclamele la radio, la televizor, peste tot sunt exclusiv despre medicamente. Și atunci ajungi aici când ai nevoie de toate pastilele din lume, când toți banii pe care îi faci îi dai acolo, când ai acest stres incredibil care se adaugă la stresul tău cronic în care ne aflăm foarte mulți, al mersului la doctor, al spitalului, al operațiilor. După aia vine stresul ăla că ți se ceartă copiii între ei, care te mai ia, care stă cu tine, că devine deplasabil, că faci pe tine, că începi să uiți lucruri, că începi să... și devii, iată, o povară pentru cei dragi. Cât egoism să stea în tine, eu așa mi-am pus problema cu mine, cât egoism poate să stea în tine, de poți să fii atât de nesimțit și să te pregătești să devii o povară pentru acești copii pe care tu îi crești acum să fie liberi, să-și găsească rostul, nu să stea când vor avea 40 și ceva de ani să te șteargă pe tine la cur. Pentru mine asta a funcționat. Pentru fiecare funcționează ceva diferit. Fiecare trebuie să găsească ce funcționează pentru el. Pentru mine, ăsta a fost un motiv suficient să renunț de tot la alcool, să-mi revizuiesc cu totul modul în care mă hrănesc, să tratez cu religiozitate somnul. Da? Eu în asta cred cel mai mult, în somn. La ora asta. Credința ta e somnul. Credința mea e somnul, da? Așa, să nu-mi lipsească sportul din viață în nicio zi, să mă joc, să scap de stresul ăsta cronic. Astea sunt lucrurile pe care le fac. Și să învăț în continuare, pentru că sentimentul de utilitate este ceea ce mă face fericit și mă alimentează foarte mult. Și atunci trebuie să fac asta în continuare. Și dacă tratăm lucrurile așa, e posibil să... Nu e prea târziu pentru nimeni. Că mulți oameni, prezentând eu așa problema, și sunt oameni care ne urmăresc la canalul ăsta al nostru nou, la Starea Sănătății, care câștigă din ce în ce mai mult teren, unde încercăm să oferim informații bazate pe știință, informații verificate cu privire la sănătate sub toate aspectele ei. Și foarte mulți oameni spun, deci avem oameni să primești aceste mesaje, este incredibil pentru mine, zilnic, oameni care spun, vă urmăresc de 4 ani de când ați început cu treaba asta, atenție, e un proiect la care eu sunt voluntar de 4 ani, am luat una de 1 leu de la Starea Sănătății, fac asta pentru că studiez foarte mult și îmi place și sunt oameni care zic, n-am mai fumat de 9 luni, n-am mai băut de 6 luni, mi s-a schimbat viața cu totul, am slăbit 40 de kg doar urmând câteva dintre sfaturile voastre care sunt decente, simple, ok, care pun accent pe disciplină, pe ceea ce facem fiecare zi, nu pe excesele de când și când, și cum se transformă totul într-un mod de viață, că de fapt despre asta e vorba, nu?